diversificării alimentației la bebeluși întotdeauna actuală. Republica Moldova ține cont de recomandările Organizației Mondiale ale Sănătății, ceea ce înseamnă că bebelușii vor trece la alimentație complimentară de la 6 luni. Începând cu 6 luni, copilul deja stă pe șezute, deci are niște cheltuieli energetice care trebuie acoperite. Laptele matern nu este în stare să facă lucrul ăsta. De ce aici apare primul compliment? Pe vremuri nu se știa mare lucru despre statutul imun, rolul formativ al sistemului digestiv la sugari, patologiile intestinale. Iată de ce se comiteau greșeli grave în alimentația bebelușilor, susține Laura Gâțu, asistent universitar, medic de familie. Diversificarea se făcea și de la 2 luni și de la 3 luni. Se făcea diversificarea neștiind că copilul are intoleranță la lactoză, adică evoluția a fost începând cu 2-3 luni, după care 4-5 și acum s-a ajuns la 6 luni. De multe ori mamele spun că copilul îi place celui mai mare, da? Care l-au în familie, și atunci îi dau să guste și ăsta mic sau ăsta mic manifestă interes. Și astea sunt niște greșeli pe care le fac mamele negândind că de fapt produc o experiență asupra copilului. Organizația Mondială a Sănătății recomandă mămicilor să continue alăptatul la sân. Aici apare o nouă întrebare. Cât de mult schimbăm rata prizelor la sân din momentul în care cel mic va începe să mănânce și terciu, dar și pireuri? Nu vă grăbiți să începeți diversificarea. De asemenea, mămicile trebuie să fie atente și la cantitatea de pireu sau terciu oferite în premieră celui mic. Cert este că mulți din copii vor mânca și pe parcursul nopții. De fapt, alimentarea pe parcursul nopții chiar este de încurajat în primele luni de viață, pentru că asta stimulează și formarea de lapte, dar și copilul are nevoie de minimum 7-8 hrăniri pe parcursul a 24 de ore. Dar copiii după 6 luni deja reducem alimentația până la 5 rații sau porții de alimentație pe zi, plus să numai. E greu de spus. Ora 21 sau 22 sunt copii care sunt hrăniți la ora 9, după care peste 2 ore solicită din nou mâncare. A forța și a hrăni copilul timp mai îndelungat, în așa fel noi singuri provocăm o alimentație patologică a copilului. Când ei stau, de multe ori mamele spun că copilul stă tot noaptea cu sânul în gură. De fapt, este asta o alimentație patologică, vă dați seama, nu se odihnește nici copilul, nici mama, nici într-un caz copilul nu trebuie să doarmă. În primul rând că prezintă și pericol, da? Când doarme împreună cu părinții, într-al doilea rând copilul trebuie să fie hrănit și poziționat la somn. De ce alegem un terciu în comerț și nu unul preparat acasă? Terciu produs în condiții de casă poate să conțină substanțe toxice, nocive pentru, și periculoase chiar pentru viața copilului. În primul rând sunt nitrații, nitriții, nitrozaminele, hormone, substanțe toxice, precum mercurul, cadmiu, arseniu. Terciurile și pireurile pregătite în condiții industriale corespund la toate cerințele microbiologice, pe când cele în condiții de casă poate să conțină agenți patogeni sau conționat patogeni. Cele de origine industrială sunt îmbogățite cu vitamine și microelemente, pe când cele în condiții de casă nu. Astfel, dacă am lua un terci de orez și l-am pregătit în condiții de casă, atunci vitamina A și C la prelucrare termică s-ar reduce totalmente. De ce pireurile din borcanaș sunt net superioare și calitative legumelor cumpărate la piață sau din market? Deci avantajele pregătirii pireurilor tehnologizate, da, industriale, este o tehnologie aparte, sub presiune cu aburi, pe când dacă facem ceva în condiții de casă, de obicei se fierbe, se coace, se opărește cu temperaturi înalte și atunci se distrug toate substanțele necesare pentru creșterea copilului. Toată lumea a auzit de așa numite pireuri monocomponente sau pireuri care conțin un singur produs și trebuie aprobat în timp. Pentru că diversificarea este o stare de stres alimentar pentru copil. Copilul începe să cunoască un nou gust și tot asta se educă, se tolerează și supraveghează clinic. De obicei, când începem să dăm un pireu sau un terci, prima dată, la prima alimentație, vom încerca să aducem la consistența aproape de cea de laptele materne, ce va fi cam în randament 1:4 în raport dizolvat cu laptele matern. În funcție de constituția și starea de activitate a sistemului digestiv a sugarului, medicul pediatru va alege cu ce aliment complimentar să începeți diversificarea. Deci, dacă ar fi să alegem din terciu, terciu de hrișcă ar fi unul dintre primele, pentru că el are un potențial alergizant foarte jos și una de recomandările medicilor ar fi să respectăm tradițiile naționale. Porumbul sau terciu de porumb este terciul nostru național și este de încurajat să fie folosit, deci secundar după hrișcă, după orez.
OVS-ul este ultimul terci care este introdus în rația alimentară a copilului. Creșteți copii frumoși, dar și sănătoși. Compania Nestlé și-a luat obligațiunea să umple burticile micuților cu mâncare îmbogățită în nutrienți, minerale și vitamine. Terciuri și pireuri fabricate din materie primă crescută în condiții ecologice.